Toată lumea știe ce este BMW Z3, Z4, chiar și Z8. Însă nu multă lume a auzit de BMW Z1. Ușile la mașini sunt simple. Se deschid normal, se deschid Suicide, se deschid Lambo Doors, Gullwing, Dihedral Doors, Swan Hinge Doors la Aston Martin. Însă, asta este singura mașină din lume la care ușile efectiv dispar. Doamnelor și domnilor, nu uitați că avem giveaway la 100.000 de abonați o mașină, mai avem un giveaway cu o mașină nouă. Tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa și să urmați pentru aia de 100.000 linkul, instrucțiunile din descriere. Vă mulțumesc că vă uitați la acest micuț canal. Mașini cu Luci Popa și BMW Z1 începe. Dar înainte de toate, eu trebuie să mă duc în Germania să-mi iau mașină și probabil o să mă duc cu Daniel Leulescu, dar chiar și așa, tot o să folosesc un raport car vertical să văd dacă mașina este în regulă, pentru că oricât de bune am fi noi la verificat mașini și chiar atunci când te duci într-o țară străină și n-ai mecanic, n-ai service, poate te ajută un raport car vertical care îți spune dacă mașina a fost mătrășită la kilometri, dacă a fost furată, dacă are istoric negativ de daune, dacă a fost inundată de America, taxi și așa mai departe. Deci, un raport car vertical te poate ajuta. Și mai nou, raportul car vertical a devenit ceva mai prietenos. Are mai multe informații, au o nouă grafică, au două mascote și raportul este ceva mai user-friendly, atât pentru tine ca și cumpărător, cât și pentru tine ca vânzător. Un raport car vertical te poate ajuta dacă vrei să vinzi mașina. Așa că în descriere, sub butonul de like, aveți 20% reducere, folosiți codul meu și bucurați-vă de viitoarea voastră mașină. Mașina am descoperit-o la concursul de eleganță de la Sinaia. Acolo unde LCF Auto Gallery a venit cu ea. LCF Auto Gallery este un nou concept de showroom de mașini retro. Da, au și site, au și Facebook, au și Instagram și toate mașinile pe care ei le au expuse sunt de vânzare și o să urmeze și un showroom foarte mare și foarte frumos. Se va încerca ceva deosebit, nemai întâlnit pentru România. Așa că dați un follow la LCF Auto Gallery și vedeți ce mașini mai au pe acolo și îmi scrieți în comentarii ce mașini de la LCF Auto Gallery mai vreți să mai filmăm pe canal. BMW are câteva litere pe care se bazează. Are M, Motorsport, are I, divizia electrică și are Z, care însemna sau vine de la Zukunft. Noroc și sănătate, Luci! Doamne ajută, mulțumesc frumos! Zukunft înseamnă viitor în limba germană și asta simbolizează și gama Z. Toate siglele BMW din generația trecută erau unite, adică să nu facă un Z și după aia un 1 să le lipească. Toate erau lipite ele printr-o bară. Dacă vă uitați la vechile mașini, o să vedeți că toate siglele sunt unite. La Z1, bara asta care unește Z și 1 face ca unul ăsta să pară un A și să fie BMW ZA. Dar asta este. În 1985 se naște o nouă divizie în cadrul BMW, adică BMW Technic GmbH. Cum e Quattro GmbH la Audi, cum a fost, că acum e Audi Sport, așa era și BMW Technic. GmbH vine de la societate cu răspundere limitată, nu înseamnă ceva deosebit. BMW Technic trebuia să dezvolte concepte și noi tehnologii BMW. Directorul acestei divizii era Ulrich Bez, care a devenit ulterior CEO la Aston Martin, iar designerul a fost un anume Harm Lagai, care a desenat o grămadă de Porsche-uri, printre care și Cayenne 996, 993 sau Carrera GT. În 1986, primul concept a ieșit, adică Z1. Un an mai târziu a apărut primul prototip funcțional. Și în 1989, pe străzi, a apărut bijuteria Z1. Toată lumea știe că fiecare BMW are câte un cod intern. E30, E46, E90, F30, G20 și așa mai departe. Z1 ce cod credeți că avea? Z1 nu a avut niciodată cod. Pur și simplu s-a numit Z1 sau pentru că platforma era de E30, s-a numit tot E30. Asta e un detaliu foarte rar, un detaliu nemai întâlnit la BMW-urile moderne. Inițial, studiul Z1 a patentat două tehnologii. Odată suspensia multilink pe spate, asta fiind prima mașină care a avut vreodată suspensie multilink pe spate de la BMW, și materiale compozite. Asta e motivul pentru care toată caroseria este făcută din termoplastic, patentat de către General Motors.
Doar 8.000 de unități s-au făcut. Inițial trebuia să fie făcute doar 4.000 de bucăți, dar cererea a fost suficient de mare încât să se facă mai multe, în ciuda prețului care era destul de măricel, cam 83.000 de mărci germane, undeva la 80% din cât de dai pe un Porsche 911 în acea perioadă. S-au fabricat în 3 ani de zile, 89, 90, 91. Acesta este un model 1989. 4091 de exemplare au fost făcute în 1990 și probabil, nu știu când au fost făcute mai multe, în 89 sau în 91, dar astea 89 și 91 sunt ceva mai rare. De ce s-au făcut doar 8.000, deși se puteau face mai multe, este pentru că matrițele cu care erau făcute elementele astea de termoplastic îmbătrâneau. Și nu mai renta să facă alte matrițe pentru mai multe modele, pentru că altfel ar fi crescut prețul modelelor foarte mult. 6.000 și ceva de bucăți din astea 8.000 s-au vândut în Germania. În Franța aveau farurile galbene. Deci dacă vedeți un Z1 cu faruri galbene, este de Franța. Și după Germania, Italia a avut cele mai multe alocări, să zicem cam 7%. O dotare opțională la Z1 era încă o caroserie. Deci tu puteai să-ți cumperi încă o caroserie în altă culoare. Și puteai să schimbi toate panourile, tot ce înseamnă caroserie, în altă culoare. Cei de la BMW spuneau că se poate demonta cu o singură șurubelniță în 45 de minute și monta la loc. Dar dura undeva între 6 ore și o zi întreagă să schimbi toate panourile de caroserie. Ăsta e motivul pentru care multă lume nici nu le mai schimba. Dar puteai, dacă îți luai una verde, să o faci roșie sau neagră. Cele mai multe au fost roșii. Iar exemplare precum acesta verde cu interiorul ăsta deschis așa, lime, nici nu știu cum să-i zic, cam, cum ai zis că se numesc? Deci aparent se numește ghelb interiorul. Cam 200 de bucăți au fost făcute în această configurație. Fiind plastic, la urma urmei, dacă mașina stătea foarte mult în soare, elementele de caroserie ajungeau să crape. Exact cum vedeți pe plasticele din interioarele mașinilor noi care stau prea mult în soare. Exact același principiu. Aparent există acum o companie în Germania care îți face toate elementele astea din termoplastic din fibra de carbon, ca să ai un Z1 modern, să zicem așa. Capota și capacul portbagajului nu erau făcute din termoplastic, dar și ele puteau fi schimbate, făcute din metal. Asta pentru că cam acolo trebuie să fie structura de rezistență a mașinii. Și pentru că ușile coboară și ai nevoie de siguranță, ai un prag destul de gros aici, care include toată ranforsarea aici, în spate. Deci ai și ușa, dar ai și pragul ăsta aici, super ranforsat, pentru siguranță. Nu puteai să faci o mașină chiar din plastic, așa, dădea un rolsit în tine și te făcea praf. Nu. Are destul de multă rezistență la impact mașina asta. Aerodinamica a avut un rol foarte important de jucat la această mașină. Dacă era capotată, coeficientul aerodinamic era de 0,36. Nu pare ceva wow în ziua de astăzi, dar pe vremea aia era ok. Cu mașina decapotată, coeficientul aerodinamic era 0,43 și evident mașina consuma mai mult. Asta e motivul pentru care botul este atât de jos și rinichii ăștia micuți aici sunt atât de mici și atât de în față. Uitați-vă cât de joasă e mașina. Deci eu sunt mic, stau pe genunchi și mă uit în jos la sigla BMW, mă uit în jos la grila BMW. Spuneți-mi voi la ce model actual mai poți mai face chestia asta. Nu mai poți. Și din rațiuni de siguranță a pietonilor, dar și din rațiuni de aerodinamică. Tot la capitolul aerodinamică, podeaua mașinii era aproape plană. Și nu știu dacă se vede, dar efectiv aici poți să bagi mâna, pentru că așa venea aerul de sub mașină, iar toba mașinii, evacuarea finală a mașinii, avea rol aerodinamic, avea forma unei aripi de avion. Și asta e motivul pentru care mașina era mai slippery. Un detaliu interesant la toba asta e că ea ruginea destul de des și foarte mulți proprietari schimbau evacuarea cu una custom made. Și ca să vedeți că nu mint, avem o evacuare stock care are deja un început de rugină. Și acum hai să vorbim despre uși. Deci asta este ușa, un panou de ușă, se vede cum a crăpat. Da, se vede, asta este un panou de ușă care a fost luat, demontat și încercat să fie lipit. Și așa arată o ușă de Z1, un panou de ușă de Z1 din termoplastic. Și e foarte ușor. Asta este cheia, o cheie de BMW simplă, cu care încuiai sau descuiai mașina, da? Nimic greșit aici. Bun, dacă vrei să deschizi ușa, nu trăgeai de mânerul ăsta. Pentru că ăsta în 99% din cazuri, chiar 99,99% din cazuri, are rol estetic. O să explicăm un pic mai târziu ce rol mai are mânerul ăsta. Dar nu de aici se deschide ușa, ci de aici. Apeși
pe încuietoare și ușa coboară. E un sistem antrenat de niște curele aici și ai și perie, cum aveai la cutiile de viteze de la Mercedes în trecut, dar nu numai, să curețe praful, să nu intre praful aici la curele și să nu se strice sistemul. Da, e un sistem pe cât de simplu, pe atât de efect, pentru că nu o să vezi niciodată o mașină de genul ăsta. Ăsta e și motivul pentru care e pragul înalt, că trebuie să țină și ușa și pragul mașinii. E o iluzie optică. Mașina nu își pierde ușa, practic nu intră ușa în prag, ci intră cam pe lângă prag. E un suport. Toată zona asta e un suport pentru ușă. Acum, dacă vrei să închizi ușa, apeși din nou aici și încui mașina din cheie. Ce este interesant este că poți încuia mașina doar de afară. Nu poți încuia din interior. Dar nu e nicio problemă, pentru că până găsești un hoț care să știe cum să deschidă mașina asta, o să treacă ceva ani buni. Acum, cum intri în mașină? Avem aici o bară. Bara asta are două roluri. Primul rol este de bară, e roll bar. Adică în caz de răsturnare, bara asta îți salvează viața. Al doilea tip, al doilea rol, este rolul de intrat în mașină. Te ții cu o mână de roll bar, intri frumos cu fundul în mașină și ai intrat. Foarte important de spus, niciodată să nu pui greutate pe ușă. Niciodată. Pentru că riști să o strici. La fel și cu parbrizul. Nu trebuie să te ții de parbriz. Dacă pui greutate pe parbriz, posibil să o strici. Și de asta s-a făcut acest mâner. Dacă vrei să închizi ușa, ai un mâner aici și mai ai un mâner și pe partea cealaltă. Efectiv, dacă vrei să închizi ușa, ia. Așa tragi de mâner. Deci, practic, au făcut un buton, un mâner. În loc să facă buton, l-au făcut mâner ca să știi cum să închizi ușa. La fel se deschide. Ce e interesant, poți coborî geamurile și dacă ușa e ridicată. Și poți coborî ușa și în timp ce mașina merge. Dacă vrei să mergi fără uși și la un moment dat vrei să închizi ușile, poți să închizi ușa în timp ce mergi cu mașina. Deci ai multiple opțiuni de mers. Ba cu geamul ușa deschisă, ba cu geamul deschis ușa sus, ba fără uși, poți să mergi așa. Și abia aștept să dăm și noi o tură fără uși. Alt detaliu interesant, unde este poziționată oglinda la mașina voastră? E ori pe ușă, pe partea metalică, ori aici la îmbinare. Dar cert este că atunci când tu deschizi ușa, oglinda laterală se mișcă odată cu ușa. E bine, la mașina asta nu e așa. E mereu fixă și e pusă pe montant. Un alt detaliu pe care nu o să-l mai vedeți la multe alte mașini de pe acest pământ. Singura modalitate prin care ai putea să încui mașina din interior e să faci chestia asta. Poți să închizi ușa de aici, deci nu trebuie doar de acolo. Și să bagi cheia frumos și să o încui. Dar dacă ai mașina capotată, ce faci? Deci ăsta e singurul mod prin care poți. Dar nu știu cine ar vrea să facă chestia asta. E total alandala. E ca și cum te-ai scărpina la urechea stângă cu mâna dreaptă. Cel mai amuzant când te duci să plimbi pe cineva cu mașina asta este dacă vrea să stea cu mâna pe geam. Îi cade mâna. Dar n-are cum să stea cu mâna pe geam. Deci, practic, șoferii de BMW nu mai poate să stea cu mâna ca șoferii de BMW. Mașina asta e plină de detalii interesante. Spre exemplu, așa se închide ușa din interior. Și observăm că fața de ușă este goală. Deci nu ai butoane de geamuri, le ai aici, ca la multe alte BMW-uri din această eră. Evident, sunt electrice. Oglinzile, da, se reglează electric, dar comenzile sunt puse aici. Dacă nu știi unde sunt, probabil ți-ar fi foarte greu să le găsești. Acestea sunt parasolarele și dacă voi ați văzut parasolare mai mici, eu am mai văzut, cred că la unele modele de Aston Martin sau Lamborghini sau Ferrari, nu mai țin minte exact, Porsche, undeva pe acolo, tot ăla decapotabile. Dar îți jur că sunt printre cele mai mici parasolare pe care le-am văzut în viața mea. Așa, avem aici un spațiu de depozitare și aici ar fi trebuit să fie torpedou, însă nu e niciun torpedou. Deși e un loc secret aici, unde poți să ascunzi ceva, dar trebuie să fie mic, știi? Gen un telefon ca al meu. Dar nu cred că a fost proiectat cu scopul ăsta. În locul torpedoului este lumina de citire. Știți cum aveți voi lumina aici la mașini sus? E bine, asta este lumina la BMW Z1. Și mai avem o lumină
căde. Trebuie să aibă și șoferul una, nu numai pasagerul. Ia uite, este aici în spate. Ei, ați mai văzut ceva? Ați mai văzut așa ceva? N-ați mai văzut. Și aici, la pasager, în dreapta, pentru că toate Z-urile au fost cu volan pe stânga, deci la pasager tot timpul va fi în dreapta. Este torpedoul adevărat al mașinii. Da, hai să vedem. Ia uite, ăsta e torpedoul. Unde ați mai văzut voi cu lumină la parasolar în spatele scaunelor și cu torpedou tot așa în spatele scaunului. Deci e plină de detalii interesante. Ia să vedem ce casete găsim pe aici. Sunt de alea piratate, nu sunt de alea originale. Alt detaliu, tot bordul este verde, inclusiv mocheta este verde. Nu prea am mai văzut mașini cu bord și mochetă verzi. E, dacă să zicem, uite, eu sunt pe scaunul pasagerului, dar dacă șoferul vrea să îi deschidă ușa cuiva care nu știe cum se deschide ușa, foarte ușor poate să pună mâna acolo să o deschidă. Adică ajungi foarte ușor la mâner, chiar dacă e pus atât de jos. Nu am mai văzut mașina care să fie mânerul de deschidere a ușii pus mai jos decât motorul. Deci, tot așa, detalii din astea suculente care fac mașinile astea să fie interesante. Deci bordul ăsta verde e demențial. Știu că poate se vede un pic negru pe cameră, dar ăsta e negru, ăsta e verde, ăsta e negru, ăsta e verde. Volanul are 3 spițe, deci volan mai la 90 de grade n-am văzut, dar e fix volan din ăla de Roadster din anii 50. Probabil a fost inspirat de volanul de la BMW 507. Scaunele arată ciudat, par sportive, dar sunt ciudat de moi. Interesant. Doar aici la suportul lombar pot să spun că mă stresează puțin. În rest, super moi și într-o culoare din asta sună interesantă. Apropo, am descoperit și eu de curând că poți, dacă ai scaune de o anumită culoare, poți să le revopsești fără să se ia vopseaua după aia de pe ele. E o tehnică foarte interesantă. Acum, cum se reglează scaunul? Scaunul se reglează manual, evident. Pedalele sunt simple de BMW, nu e nimic ieșit din comun. Ca să reglezi scaunul, faci așa. Tragi de maneta asta, e foarte ciudată, că e între centura de siguranță și piele. Și tragi, și faci așa. E un mic inconvenient, dar e. Dacă e mașina ta, o folosești odată, reglezi scaunul și aia e. Face că și schimbătorul este galben și frâna de mână este galbenă. Câte mașini ați mai condus voi cu o frână de mână galben-verzuie? Da, suport pentru casete, avem aici scrumieră sau, mă rog, un spațiu de depozitare, avem o scrumieră, o brichetă, alt spațiu de depozitare, climatizarea și aici îți spune cum să o ții ca să dezaburești mașina. Deci, asta nu este o grafică prin care să-ți spună mașina că, bă, așa arată, știi? Nu. Dacă ții așa, căldură la maximum, ventilație la maximum, în sus și astea 0, adică spre tine și în jos, așa dezaporești cel mai bine mașina. Da? Avem și ceață pe spate, stai să închidem asta, casetofon, guri de ventilație. Majoritatea componentelor sunt luate de la alte BMW-uri, doar că sunt puse, uite, avariile, doar că sunt puse în bordul ăsta așa, adică dacă te urci în mașina asta, nu încape nicio îndoială că asta e BMW. Hai să vedem un pic. Farurile, da, de fapt, cred că asta e luminozitatea, da. Luminozitatea, nu farurile, semnalizatorul. Și mai are și șoferul o lumină aici. Uite, eu asta chiar nu știam. De asta nu știam. Rezervorul, kilometrajul 83.000, turometru și apa și toate arată ca și când ar fi luate de pe o motocicletă BMW. Pentru că sunt ieșite un pic în afară. Sunt cadrane de motocicletă BMW sau cel puțin arată ca unele. Și aici, în stânga, mai ai un alt spațiu de depozitare. Mașina asta, pe cât de mică e, pe atât de practică e. Și ghiși ce? Are și portbagaj. Asta e portbagajul. E efectiv minuscul. Dar eu vă garantez că dacă mă chinui puțin, am loc în el. Nu o să încercăm chestia asta, dar eu chiar vă spun că aș avea loc în el. Nu știu cât are, până într-o 100 de litri, dar fiți atenți aici. Sedunul avea roată de rezervă. E incredibil, bă, băiatul. Au reușit să bage roata. Bine că au reușit ăștia să bage roata de rezervă la olsit lângă motor, știi? Dar asta e o poveste pentru o altă zi. Și îmi place că și mocheta din portbagaj este verde. De ce nu se mai fac BMW-uri cu interior verde? Asta e o întrebare foarte pertinentă, pentru că verde e culoarea banului, înțelegi? Și se știe că proprietarii de BMW au bani. Bun, și acum arătăm cum se decapotează
Mașinuța se decapotează manual, simplu, nu e nicio mare scofală. Rezervorul era simplu. Îl deschideai frumos. Apropo, bușonul ăsta nu se încuie, poți să-l deschidă oricine. Da. Îl deschideai cu cheia frumos, băgai 58 de litri de benzină fără plumb și mergeai cu ea, cât consuma vreo 12, pe 400 de km pe an. Farurile erau simple, erau halogene cu lupă, nimic greșit, însă un detaliu interesant, puteai să schimbi, dacă vrei, până și culoarea din faruri. Și au mai fost modele de BMW Z1 care au avut culoarea originală la faruri și restul schimbat, adică roșu cu faruri verzi sau verzi cu faruri roșii. Și avea un fel de contrast. Asta era mișto, că puteai să faci un fel de harlechin din Z1 și să-i schimbi ce panou în ce culoare voiai tu. Un detaliu interesant e chestia asta, faptul că aveai culoarea mașinii în interiorul farului. Acest lucru l-am mai văzut pe Ferrari 575M Maranello, nu pe 550, că 550 nu avea un astfel de panou, însă 575M Maranello avea culoarea caroseriei în interiorul farului și astea sunt din sticlă, nu sunt din plastic. Da, asta chiar e sticlă, doar era culmea să fie din plastic. Capota se deschide de aici. Mânerul era mai sus decât mânerul de deschis ușa și aici, de aici deschizi compartimentul de scoatere a plafonului. Nu mai capotăm, că e o decapotabilă. Apoi, vii la capotă, că de asta ți-ai la BMW, să vezi ce e sub capotă și nu poți să deschizi capota. E făcută pe platforma lui E30, ceea ce înseamnă că această capotă se deschide asemenea lui E30. Însă înainte să vedem ce e sub capotă, hai să vă arăt capota, care și ea e făcută tot din termoplastic. Deci nu e făcută nici asta din metal. Mi-a proprietarul că era făcută din metal, dar aparent nu e. Și asta e tot termoplastic. Da? Uitați-vă aici cum e decupată capota în jurul ștergătoarelor. Îți dai seama ce matriță aveai pentru o astfel de capotă. Evident aveai și stropitoarele, dar capota e foarte, foarte ușoară. Se deschide exact ca la E30. Ce mișto arată mașina asta cu capota care se deschide așa și fără uși. Cam bancul ăla cu Gheorghe și Vasile, care își cumpără doi cai și le taie urechile și cozile ca să diferențieze. Așa și asta, fără uși, fără urechi. După aia, cum diferențiem, bă, caii? Că nu mai au nici urechi, nici coadă. Păi al meu e negru și al tău e alb. Așa și mașina asta. Este absolut superbă. Nu știu dacă vă dați seama cât de mică este. Are sub 4 metri și are sub 1,30 m înălțime. E o Mazda MX-5 care când... O Mazda MX-5 între ghilimele. E ca o Mazda MX-5, cântărește 1200 de kg, e ușoară, e hazlie, e verde, da. Și jantele la fel, uite, jante pe 16. Păi pe vremea aia jantele pe 16 erau mari. Mari, mari, mari. Și da, au capace aici la prezoare ca să nu le vezi. Și dacă tot costa mașina o mână și un picior, măcar i-au pus motor cu 6 cilindri în linie. Și pentru că mașina era construită pe baza lui E30, au pus M20B25, care s-a pus pe 325 E30, s-a pus pe 525 E34 și singura cealaltă mașină pe care s-a pus motorul ăsta, Z1. E un motor simplu, credeți-mă, în mașinile cu motorul ăsta s-au făcut mai mulți copii decât credeți. S-au udat mai mulți chiloți decât știți. Motorul ăsta a făcut furori prin anii 90 și nu numai în România. Mă rog, o singură axă, 6 cilindri în linie, motor cu injecție, dezvolta 170 de cai putere. Acum poți să ții motor de 170 de cai putere dintr-un litru. Ford Puma este Power Shift, are 1 litru cu 170 de cai. Cifrele nu par extraordinare și cuplu, 222 Nm. Dar pentru vremea respectivă, pentru faptul că mașina era ușoară, pentru că avea un răspuns la pedală destul de bun, motorul ăsta era suficient să miște mașina. Eu nu mai știu minte, cred că la 7,9 secunde până la 100 și 225 viteză maximă. Deci performanțe suficiente pentru o mașină cu care poți să mergi fără uși. Și singura transmisie disponibilă, așa cum îi stă bine, cum îi șade bine oricărui roadster, o manuală. Una 5 trepte simplă de la Getrag, aceeași care se regăsea și pe E30. Wow. Apa e la 90. Hai să... Dacă eram mai înalt puteam să ating podeaua. Dar nu sunt înalt. Podeaua.
Bun, scaunul e dat la maxim în față, ajung la pedale, asta e un lucru bun. Hai să mergem. În oglinzi văd, lângă văd, în sus văd, în spate văd. Adică să te plângi de vizibilitate la mașina asta e... Frate mâne... Plecase cu spatele. Ce înseamnă fost șofer de BMW? Fost proprietar de BMW. Wow. Asta nu este o mașină de mers tare cu ea, pentru că te simți expus, ești expus, stai. Hello. E o senzație unică. E un vis împlinit. După NSX, după DeLorean, și asta este un vis împlinit. Știți cine a avut din asta? Nevasta lui Jeremy Clarkson. A avut mașină din asta ca daily. I-a cumpărat Clarkson una până anii 90, prin 96. La finalul anilor 90, familia Clarkson avea două mașini. Jeremy mergea cu Ferrari F355 și nevastă sa mergea cu BMW Z1. Fii atent ce răspuns la pedală mișto are. Bă, ce senzație! Incredibil! Să fii atent, să fii cu ochii la cameră, știi? Să vezi să nu se încingă. Și GoPro-ul la fel, oricum se stinge dacă se încinge. Ia, 2000, a 4-a, a 5-a, bă, ce schimbător precis! Ia. Frânele de mașină de anii 90. A treia. Îți intră nisip, praf, muște, gâște, toate ți intră în ochi. Ce precizie și ce senzație de condus analog. Merge și un pic de rev, meci. Uite, avem 80 la oră. Bă, e cea mai tare mașină de mers cu ea ever. Nu știu cum să vă spun că se simte un pic mai bine ca un E30. Doar că toată senzația de condus e copleșită de faptul că n-ai uși. Adică dacă n-aveai nici parbriză, îți mai trebuia o cască și aia era. Dar n-aș merge cu nimic altceva pe vremea asta. Este de vis. Ia. 4-a. A 3-a. Nu se aude motorul, degeaba. Tot se aude vânt. Sper să nu-mi zboare naiba ceva. Dar poziția la volan chiar e bună. E joasă, foarte joasă. Volanul e nici prea jos, nici prea sus. Ajung bine la pedale, poziția de condus e bună. Tu te afunzi cu fundul în scaun și după aceea șezutul se ridică puțin la genunchi. Nu prea găsești astfel de scaune în ziua de astăzi. Pentru că e o diferență de nivel foarte mare. Scaunele sunt chiar că bucket seats, găleată. E ca și când ai alunecat și ai cădea cu curul într-o găleată. E foarte bine și o găleată mai confortabilă. Foarte mișto așa. Uite, la 90 avem 2400 de ture. Răspunsul la pedale e bun. Dar performanțele nu sunt năucitoare. Cu toate astea, senzația de condus e alta. E alta. Ia, hai să vă arăt și vouă. Să vedem dacă mai înregistrează. Să vă arăt și vouă cum se vede. Uite așa se vede. Uite așa. Nu pot să spun că simți totul în direcție. Nu e cea mai rapidă și nici cea mai precisă. Da, acolo unde o pui se duce. Efectiv mă face să zâmbesc mașina asta. Ui! Asta chiar e o mașină Wii. Pentru cine știe, mașinile Wii sunt mașinile care te fac să zâmbești. Mașinile Wii nu trebuie să consume puțin, nu trebuie să care varză, nu trebuie să aibă sens în lumea asta. Trebuie doar să facă să zici Wii! Acum întoarcem. Destul de precisă cutia. Exact, se simte exact ca o cutie de 30, un pic mai bună. Dar totul e mecanic, toată senzația, timoneria, totul ultra mecanic.
Că se mai încing GoPro-urile astea, dacă se încing se sting și fac pip, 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 pip. Hai să-i dăm. Uite, avem și băieții cu ATV-urile în spate. Ia, filmează și pe ei. Filmează și pe ei, filmează și asfaltul. Uite, așa se vede. Dacă stai în dreapta și te uiți în jos. Și acum avem viteză un pic mai mică și e o chestie, că GoPro-ul se mai răcește de la aerul care trece pe lângă tine. Și asta o chestie. Dacă eram într-o mașină fără aer condiționat, se încingea mult mai tare. Ia, hai să o lăsăm un pic. Ia. Poți să faci matching cu ea. Ia, hai să o lăsăm un pic mai în spate și hai să vedem cum e motorul, cum se simte. Destul de liniar. Aha. O 6 linie de BMW clasic. Un sunet mai mult mecanic, mai mult metalic decât melodios. Volanul e subțire, așa cum ar trebui să fie orice volan de orice mașină. Și bine că mi-am adus aminte. Ia, uite. Nu mai vrei să mai mergi cu ușa deschisă? Uite, fă așa. Gata, și acum ai o mașină normală. Ia. Depășire. Foarte cursiv, foarte liniar. Se duce. Problema e că nu înțelegi nimic din mersul tare cu ea. Asta e o mașină de croazieră la viteze mici. Că dacă mergi tare cu ea, nu mai înțelegi nimic. Dar e Dumnezeu. E Dumnezeu. Și mai important, e legal. Mi se pare. Hai să o lăsăm mai ușor, stai. Să ne înțelegem. Mi se pare ireal că poți să mergi în viața asta legal, fără uși, dar nu poți să mergi fără centură. Și uite ce mișto stai cu mâna pe geam. Și că e cotieră. Nu că zici că, chiar e cotieră. Acum bate vântul din direcția aia. Tetiera e confortabilă. Uite. Cu toate că am redus viteza, tot bate vântul așa. Dar dacă nu filmezi și nu trebuie să vorbești, senzația asta este super plăcută, că la 36 de grade cât stă afară acum, e o plăcere. E una din minunile lumii. 8000 de bucăți. Cine știe câte ori mai fi încă pe șosele. Și din 8200 ca asta și din 200 eu conduc una. Nu vă las, încă mai mergem la plimbare. Veniți cu mine în această experiență, pentru că nu știu când o mai prindem. Asta a câștigat locul 3 la BMW-uri la concursul de eleganță de la Sinaia. Eu aș fi dat locul 1, 2, 3, 4 și mențiune. Nu ai nicio problemă de vizibilitate, cu toate că oglinzile sunt un pic mai sus decât linia ta vizuală, sau mă rog, a mea că sunt mic, vezi foarte bine în oglinzi. Foarte, foarte bine. Nu că ai vrea să te uiți prea des în ele. Parasolarele și ele se pliază dacă vrei, dar oricum nu face nicio diferență. Adică doar așa, de show. Un rol estetic. Băi, ce mașinuță! Vreau una. Acum trebuie să-mi cumpăr și DeLorean și de asta. Uite porumbelul. Și aici se termină episodul nostru. Vă mulțumesc pentru atenție. LCF Auto Gallery. Ce să mai? Veniți, vedeți, cumpărați, dați un follow. Mulțumim pentru superba asta ocazie. Nu uitați că avem giveaway-uri, nu uitați că avem grup de Telegram cu abonații în descriere. Ce să mai? O experiență demențială. Asta nu e doar o mașină decapotabilă, este o mașină deușiabilă. Nu știu dacă există acest cuvânt.
BMW, e BMW. Gata, exact. Așa se încheie această poveste cu un căruțaș care a zis, e BMW. Hai, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare, eu am fost Luci. Mulțumim încă o dată Lucian și LCF Auto Gallery. Eu sunt Luci Popa. Îmi arde scăfârlia, dar nu contează. Mașini cu Luci Popa se încheie. Dați un like.